Avem aici o desigilare corectă și corespunzătoare la un iPhone 16 Pro Black Titanium. Hai să vedem. Îi mulțumim clientului nostru că a ales True GSM pentru a-și achiziționa noul iPhone 16 Pro. Clientul nostru a dat de la schimb un iPhone 14 Pro și a cumpărat noul iPhone 16 Pro tot pe culoarea neagră. Black Titanium de data aceasta și cu 2 ani garanție, așa că îi mulțumim foarte mult și hai să dăm la roată să vedem ce noroc are. Se pare că a câștigat o husă de silicon. Felicitări, să te bucuri de el, să fie într-un ceas bun. Mulțumesc frumos. Spuneți-ne și nouă în comentarii dacă clientul nostru a făcut alegerea corectă de la 14 Pro la 16 Pro. Voi ați face acest update? Merită?